Mulțumim frumos! Wow, ce frumos! Mulțumim mult! Fetelor ați fost minunate! În partea mea, felicitări multiple. Bravo! Mulțumim frumos! Bravo, ce Mulțumim! Mulțumim mult! Delia, acum e. Sunteți grupul ideal. Dansați, vă mișcați bine, cântați bine, orice gen muzical, sunteți pentru X Factor. Mulțumim din suflet! Mulțumim mult! Aoleu! Aoleu! Ultimul! Aoleu, aoleu! Fetelor, ce ați făcut aici pe scenă, după părerea mea, este un reper pentru grupurile formate din două persoane care sunt la X Factor. A fost excelent și m-am bucurat să vă revăd. Bravo, fetelor, de la mine aveți un mare da! Mulțumim! Mulțumim frumos! O seară frumoasă! La revedere! Stați! Scuze! Eu vă mulțumesc. Pentru că nu s-a zis da. Dacă a fost drăguț, nu înseamnă că dau și da. Aoleu. Și acum inima este din piept. Cine Delia, răspunde? dă Eu votul sau că nu... Votul meu? Da. Votul meu este, Cred. votul meu este, răspunsul meu este da pentru voi, fetelor, Mulțumim mult, bineînțeles. Delia, mersi mult, Delia. Mulțumim frumos. Rămâna. Ne vedem în toamnă, nu? Măi, fată, ai răbdare, mai e domnul Brenciu. Deci trebuie să iei 3 de da. Nu. Acest comportament este descalificabil, îmi pare foarte rău. Vă descalific. Toată lumea, uite, vezi, asta este, că toată lumea zice, orică vorbim toată ziua și împreună și la fel, Chip și Dale, așa ni se spune pe vremuri în televiziune. Și acum, uite, n-avem răbdare să așteptăm ceva. Vă ascultăm. Nimic. Aoleu. Care e necăsătorită? Mâna sus. Tremurăm. Aș avea ceva pentru tine. Frumos? Te Din aștept. cutie scos. Dani! Te aud? Opa! Ia de aici. Te auzim, aici sunt mai mulți. Când vine acolo, îi spui Dani, iubirea mea. Dacă nu faci asta, nu te trec. Fii supărat, Dani. Dani, dar de ce ești supărat, mamă? De ce ești supărat? Hai să vorbim cu Horia despre ceva foarte serios. Așa, ia. Horia, Te desculți. noi vedem totul pe niște monitoare acolo. Așa. Dai seama. Ar trebui să vă montăm și vouă unele. Nu încerca să mă însori dacă nu te-ai informat. Ah, is available. Păi nici eu! It's available! I didn't know that, n-am știut. Dar e babă, n-are ce să facă cu ea. Eu nu sunt babă, măi, Betty, ce cu tine? Măi, Dar lasă, dragă, să zică domnul ce vrea. important este că fetele astea sunt pregătite pentru... Soțul e în spate Deja, clasa întâi. Clasa 1, soțul e în spate, nu se pune. Logodnicul, și logodnicul spaniol spaniol. e tot în spate. Și uite, eram la 1 centimetru când tu vorbeai porcării. La televizor? Lo siento, mi amor. Fetelor, Betty și Ruxi. Din partea mea, pentru iubirea voastră și pentru etapa următoare, luați mâna de pe fund, vă rog. Merge la sală dânsul care mușchi. Absolut. Da, la Mi se sala pare de mese normal. n-ai loc de el. Noi așteptăm răspuns. Da, vă iau emisiunea. O să vă pun la meteo și la horoscop. Iar pe voi o să vă trimit în etapa următoare cu un da! Pa! Păi, Doamne, ce-a făcut din noi? Merge și pupații, săriți pe ei. Pe camera. Încet, alergă omul, unde-i băiatul meu? Unde-i Manuel? E amor! Iubirea mea, viața mea, Manuelitul meu! Da, am scăpat, Doamne, cât ne-a vorbit. La revedere! La revedere! Sănătate, mulțumim! Vezi, noi cu experiența noastră de 20 de ani de muncă în domeniul ăsta, pe scenă n-am... Pe noi, înțelegi?